Hai, iubita, hai. O, da. O, da. Hai, mama, la mine, uită-te și... Așa, prințesa mea. Da. Da. Da, Silo. Nu cred că ne place. Nu cred că ne place. Așa, și dăm și din mânuțe. Dăm așa din mânuțe, notăm, facem... Oh. Și rățușcă, mama? Uite ce rățușcă. Și ia o pica-pui. Of, mama, e de rață. Of, mama, e de rață. Da, mama. Da, mama. Facem fețe. Ce faci, Safia? Sau pe paparazzi? O să râdă, o să râdă. Țuțu. Țuțu. Ai. Hai. Râde tu, păi scoate mâna că râzi tu. Pițulică! Râzi, pițulică! Deci pe spate și pe arătă cum un notăm. Hai. Opa! Hai, dă-l la o parte. Să vadă tati cum notăm. Așa, mama, așa. Așa, mama. Păi da.